Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, amin. O preacuvioasă Maică Teodora, care din copilărie pe Hristos l-ai iubit și pentru dragostea Lui în toată viața ta te-ai nevoit. Multe nevoințe și ispite ai suferit și în viața cea pusnicească cu darul Lui Dumnezeu ai sporit. Cu mulțimea înfrânării și a lacrimilor celor duhovnice, sufletul tău l-ai luminat și în singurătatea pustiei, cu isprăvile faptelor tale, celor bune ai strălucit. Pustia Sihlei, cu viața ta o ai sfințit și pildă sihaștrelor te-ai făcut. Iar prea bunul Dumnezeu, la vremea cuvenită, sfințenia vieții tale a descoperit-o și ca pe o comoară ascunsă a lumii te-a arătat. De aceea și noi, nevrednici, cu evlavie și cu credință, cerem sfintele tale rugăciuni și te chemăm, roagă-te, prea înduratului nostru Mântuitor, ca și noi păcătoși în vremea vieții noastre și în vremea sfârșitului nostru să dobândim mila și mântuirea Lui, spre a slăvi și a ne închina în veacul de acum și în cel viitor, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în vecii vecilor. Amin.